Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Sunt foarte mulți putinei pe pagini, pe toate paginile, și pe paginile de Facebook și pe paginile de YouTube, dar ceea ce am observat în mod comun acestor putinei, marea lor majoritate nu știu să scrie, nu știu să despartă în silabe, nu știu să pună cratima, de virgule nici nu mai vorbesc. Ei se bucură la orice pastilă pe care cei de la Kremlin, orice pastilă cu dezinformare pe care cei de la Kremlin le-o dau și o înghit pe nemestecate. Deci nu apucă să o rumege, să se simtă gustul, e efectiv o înghit și aruncă cu dezinformare. Știm că soarta Pokrovskului în momentul de față este pe muche de cuțit. V-am prezentat în ultimele zile faptul că ucrainenii țin cu dinții de această așezare, de această localitate esențială pentru frontul ucrainean și mă confruntă fiecare zi cu tot felul de imbecili, că nu pot să le... Sau hai să nu le spunem imbecili, să le spunem ignoranți. Ignoranți care habar n-au, nu citesc știri, nu citesc informații din mai multe surse, ci doar aruncă ceea ce li se spune, ceea ce aud ei fiind în bula lor, în care se aruncă, se împrăște cu foarte multă dezinformare aceleași minciuni. Cum că Pokrovskul ar fi deja cucerit de mai bine de 3-4 zile aud același prostie, când știm că de fapt, și vă voi arăta și astăzi că de fapt luptele în Pokrovsk sunt pe muche de cuțit, iar rușii au niște pierderi foarte, foarte mari. Acolo sunt și cei din gruparea Azov, sunt și unitatea de elită a Ucrainei, SBU Alpha, așa că lucrurile sunt foarte complicate acolo și veți vedea și material de astăzi, pentru că venim cu imagini și cu dovezi că rușii sunt măcelăriți și sunt tocați, băgați de Putin și de kremlinezi în acel tocător de carne din care a fost așa de bine rezumat de către cineva pe Facebook. Să vă prezint și acest lucru pentru că mi se pare extraordinar. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Ucraina poartă discuții pozitive cu Statele Unite ale Americii privind achiziționarea de rachete Tomahawk, spune ambasadorul ucrainean în Statele Unite ale Americii Ștefan Nășina. Rute spune că NATO produce deja mai multă muniție decât Rusia. Asta este un lucru foarte îmbucurător, o știre foarte bună. De asemenea, o altă știre bună: Suedia ar putea finanța o parte din avioanele de vânătoare Gripen E pentru Ucraina. Ultimele știri despre linia frontului, despre Pokrovsk. Ucraina, SBU, publică imagini cu atacurile din apropierea orașului Pokrovsk. Sunt niște imagini foarte, foarte sugestive pe care vi le arăt și eu astăzi și la final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, cât și cele ale Deep State. Ucraina poartă discuții pozitive cu Statele Unite privind achiziționarea de rachete Tomahawk, spune ambasadoarea Ucrainei în Statele Unite, Olga Ștefanășina, care, în cadrul programului TV Balance of Power, citată de cei de la Bloomberg, spune că discuțiile sunt încă în desfășurare, dar avem numeroase delegații care lucrează pentru a crește resursele financiare disponibile pentru a dobândi capacități militare mai mari din partea Statelor Unite. Nu este vorba doar despre Tomahawk, ci și de diverse alte tipuri de rachete cu rază lungă de acțiune și cu rază scurtă de acțiune și pot spune doar că este destul de pozitiv. Întrebată despre atacurile repetate ale Rusiei asupra infrastructurii energetice a Ucrainei din ultimele săptămâni, Ștefanășina a răspuns: aceasta este cu siguranță o perioadă foarte dificilă pentru Ucraina. Ambasadoarea a menționat că Ucraina depune eforturi pentru a obține mai multe mijloace de apărare aeriană. Ea a adăugat că orice refuz de a pune presiune pe Rusia ar fi perceput ca ceva care le dă rușilor undă verde pentru a-și dezvolta capacitățile. Trump a declarat pe 3 noiembrie că nu ia în considerare în prezent posibilitatea transferului de rachete Tomahawk către Ucraina.
Rute spune că NATO produce deja mai multă muniție decât Rusia. Foarte interesantă această informație. La forumul NATO de la București, secretarul general al NATO, Mark Rutte, a anunțat că țările NATO produc acum mai multă muniție decât Rusia. Potrivit acestuia, se deschid zeci de noi linii de producție, iar cele existente sunt extinse. NATO produce mai multă muniție decât în ultimele decenii. Deja schimbăm situația în ceea ce privește muniția. Până de curând, Rusia producea mai multă muniție decât toți aliații NATO la un loc. Interesant. Dar nu este cazul, a subliniat acesta, adresându-se reprezentanților industriei de apărare. Și îl avem în aceste imagini. Avem și forumul în care a vorbit și Nicușor, după care a vorbit și Rutte și ministrul de externe al României. Mă rog, acest lucru a fost posibil datorită deciziei liderilor NATO de a investi până la 5% din PIB-ul de apărare până în 2035. Alianța achiziționează activ tancuri, avioane, drone, arme cibernetice și muniție. România, care a găzduit forumul, intenționează să-și majoreze bugetul de apărare la 3,5% din PIB până în 2030. Pentru a contracara amenințările globale, NATO se bazează nu doar pe cantitate, ci și pe inovație, prin intermediul Fondului NATO pentru Inovare și a platformei Diana. Alianța sprijină startup-urile care creează noi tehnologii de apărare. Suedia ar putea finanța o parte din avioanele de vânătoare Gripen E pentru Ucraina. Suedia și Ucraina fac progrese în negocierile privind un acord la scară largă care ar putea prevedea furnizarea până la 150 de aeronave de luptă multirol Gripen E suedeze. Acest lucru a fost relatat de către agenția de știri Reuters. Ministrul suedez al apărării Pál Johansson a declarat că Stockholm ar putea finanța parțial acordul prin mecanisme de asistență militară. Suedia ia în considerare, de asemenea, finanțarea avioanelor de vânătoare din active rusești înghețate. Ministrul apărării a adăugat că decizia finală va depinde de poziția Uniunii Europene și de coordonarea mecanismelor juridice. Ultimele informații din prima linie a frontului, potrivit jurnaliștilor de la Kyiv Independent, SBU publică imagini cu atacurile din apropierea orașului Pokrovsk, niște imagini foarte, foarte sugestive, pe care vi le prezentăm și noi astăzi, nu înainte de a spune că Serviciul de Securitate al Ucrainei a publicat pe 6 noiembrie imagini pe Facebook care arată operațiuni recente ale Centrului său de Operațiuni Speciale Alpha, de lângă Pokrovsk, regiunea Donetsk, afirmând că trupele sale au distrus sistematic forțele și echipamentele rusești din zonă. Potrivit SBU, în ultimul an, unitatea a provocat pierderi mari inamicului în sectorul Pokrovsk, revendicând aproximativ 9500 de soldați ruși uciși și distrugând sau avariind cantități mari de echipamente. Hai să vedem despre ce este vorba. Asta este pagina de Facebook a celor de la SBU. SBU a arătat imagini cu distrugerea ocupanților. Ei revendică în ultimul an 9500 de persoane, așa cum vă spuneam, 255 de tancuri, 433 de blindate, 343 de sisteme de artilere. Hai să vedem despre ce este vorba. Vedem că, rând pe rând, dronele ucrainene lovesc militarii ruși care nu se pot ascunde, nu pot să se ascundă de aceste drone, iată cum aleargă. Tot un zadar, pentru că dronele sunt mult mai rapide decât soldații. Da. Sunt imagini sugestive, cum era aia în proverbul ăla american, în limba engleză,
You can run, but you cannot hide, nu? Ceva de genul ăsta. Poți alerga, poți să fugi, dar nu te poți ascunde. Iată, încearcă tot felul de tipuri acești soldați ruși pentru a-și scăpa pielea. Din păcate pentru ei, n-au mai apucat o nouă zi. Nu știu ce caută ei acolo, ce caută. N-au destul teritoriu, n-au destul spațiu vital și semnează niște contracte cu armata criminalului Putin și cu regimul criminal de la Kremlin, iar aceste lucruri care le vedeți aici sunt efectul deciziilor lor de a invada, ia uite și pe ăsta. Ăștia chiar și proști, pe lângă faptul că după ce au semnat acel contract și au dat deja sentința și au semnat sentința la moarte, au impresia că pot să scape. Deci, tragico-comic, da? Tragico-comic, din păcate pentru ei, n-a mai răsărit soarele și în această dimineață. Din fericire pentru noi avem ucrainenii care se luptă eroic și reușesc să oprească pe ruși de mai bine de 3 ani și jumătate. Da? Cam pe această formulă vedem aici pe Putin cum aplaudă și pe Kremlinescu cum trimit la moarte în Pokrovsk această carne de turn, nu? Până la urmă. Apărarea Pokrovskului de către Ucraina este pe muchie de cuțit, ne spune o altă știre a celor de la Kyiv Independent, în timp ce înaltul comandament se opune apelurilor de retragere. Este un articol foarte interesant din care spicuim. Forțele ucrainene continuă să apere cu încăpățânare zona din jurul Pokrovskului și Mârnogradului, în ciuda atacurilor rusești neobosite și în jurul celor două orașe, ceea ce duce la o amenințare tot mai mare de încercuire. La peste 2 săptămâni de când soldații ruși au fost filmați intrând în masă în zona urbană a orașului minier din regiunea Donetsk, orașul a coborât într-o zonă gri profundă în care conceptul de control teritorial se pierde într-o ceață a mișcărilor haotice. Situația nu s-a schimbat prea mult în Pokrovsk, a declarat pentru Kyiv Independent un pilot de drone ucrainene care luptă în zonă, care a vorbit sub condiția anonimatului. Este o harababură cu o grămadă de soldați ai noștri și o grămadă de nemernici și toți ăștia amestecați. Cu tot mai multe forțe rusești care intră în Pokrovsk după ce liniile ucrainene de la periferia sudică a orașului s-au dezintegrat rapid, inversarea situației cu operațiuni de curățare la scară largă pare a fi o sarcină din ce în ce mai imposibilă. Trecem la ziua 1353 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, iată, pierderi foarte, foarte mari ale rușilor, 1170 de militari, un tank, 2 vehicule blindate de luptă, 13 sisteme de artilerie și un mijloc de apărare antiaeriană. Ucrainenii au reușit să doboare 248 de drone până la data de 7 noiembrie. Da? În total, pierderile rusești în total, ați văzut, au depășit deja și se apropie de 1.150.000 de militari. Iar la drone, nu mai vorbim, deja 78.000 de drone rusești aruncate, bani aruncați cu nemiluita în acest război, a declanșat de către criminalul de război Putin. Dăm un ochi și pe hărțile celor de la Deep State, în primul rând să vedem dacă s-au actualizat pentru data de 6. Din păcate suntem tot pe data de 5, așa cum v-am prezentat și ieri și alaltăieri, cu o zi întârziere, dar asta este modul în care sunt publicate, așa vi le prezint până la ora aceasta. Vedem că în zona Hersonului n-au existat modificări ale fronturilor. În Zaporojie, un avans rusesc, îl observăm în această imagine, este vorba despre faptul că rușii au reușit să ocupe și Pavlivka. Este vorba de un total undeva la 5-6 km pătrați ocupați de către ruși în ultimele zile.
Vedem de asemenea că la nord de Udacne, rușii au reușit un avans minor de aproximativ, să zic, jumătate de kilometru pătrat. Din păcate, de asemenea, vedem aici un avans rusesc tot cam așa de aproximativ jumătate până la 1 kilometru pătrat în interiorul pungii Pokrovskului către Mârnograd. Observăm acest lucru că s-a întâmplat. Din păcate, frontul încetul în Pokrovsk se modifică în favoarea rușilor. Vom vedea dacă unitățile SBU, Alfa și batalionul Azov, da, vor reuși să îi oprească pe ruși și pentru cât timp în această zonă. La nord de Pokrovsk, în punga Dobropilea, observăm că ucrainenii au stabilizat foarte bine frontul. Ceasov Iar, de asemenea, înspre Lăman și înspre Kupiansk, vedem că n-au existat modificări ale fronturilor în ultimele 24 de ore. În zona de nord, în Harkiv, în zona Harkivului, ucrainenii de asemenea mențin foarte bine linia frontului, cât și în zona regiunii Sumă, așa cum se poate observa în această imagine. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 6 noiembrie, în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele informații. Se pare că comandamentul militar rus își mărește prezența trupelor în direcția Pokrovsk, probabil, pentru a consolida câștigurile obținute inițial de către forțele ruse prin misiuni de infiltrare și pentru a avansa mai departe în oraș. Vedem în această imagine harta Pokrovsk-Mârnograd și în detaliu, da, Mârnogradul, care în continuare este destul de protejat, dar în Pokrovsk vedem mai multe zone cu galben, lucru care înseamnă că acestea sunt niște zone care se dispută intens. Din păcate vedem că rușii au stabilit deja poziții destul de importante în Pokrovsk. Forțele ruse continuă să își intensifice campania de interdicție aeriană pe câmpul de luptă împotriva infrastructurii feroviare ucrainene, căutând să perturbe centre logistice din spatele frontului ucrainean pentru a eroda forțele frontului și în cele din urmă a facilita câștiguri pe linia frontului. Și vedem aici, ne este prezentată liniile care sunt închise în Donetsk, în regiunea Donetsk, la data de 6 noiembrie, da? Către Slaviansk, Kramatorsk, vedem foarte bine din regiunea Harkiv. Secretarul general al NATO, Mark Rutte, a declarat pe 5 noiembrie cum termenul război hibrid descrie în mod inexact atacurile intensificate și atacurile maligne ale Rusiei împotriva NATO, în conformitate cu evaluarea în curs a Institutului pentru Studiul Războiului. Și aici se vede o hartă cu Russian Phase Zero Operation, faza 0 a operațiunilor rusești în Europa, referindu-se la războiul hibrid, și vedem atacurile împotriva, atacurile, zborurile cu drone care au interzis niște zboruri aeriene în Germania, în Belgia și am auzit recent că și în Suedia au fost în ultimul timp acest tip de atacuri rusești hibride. Autoritățile au raportat o incursiune a unei drone neidentificate în apropierea aeroportului din Hanovra, Germania, în seara zilei de 5 noiembrie. Putin continuă să sublinieze natura multietnică și multireligioasă a Federației Duse și să respingă eforturile ultranaționaliștilor ruși de a încadra Rusia drept o națiune exclusiv creștin-ortodoxă și etnic rusă.
Kremlinul continuă să răspândească narațiuni despre presupuse provocări occidentale pentru a crea aparența unor inamici externi și interni care urmăresc să submineze statul rus. Rusia continuă să dezvolte programe de modernizare a unor tancuri mai vechi, de calitate inferioară, probabil pentru câmpul de luptă din Ucraina, unde utilizarea tancurilor de către Rusia este în momentul de față, ați văzut, limitată și în ultima zi rușii au pierdut un singur tank pentru că nu mai au de unde să piardă. Forțele ruse au avansat în nordul regiunii Kharkiv, în zona tactică Konstantinivka-Drujivka și în apropiere de Siversk și Pokrovsk. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului cu axa nordică, regiunea Sumă, Vovchansk, Lugansk, Borova-Liman, Donetsk, Konstantinivka-Drujivka, Konstantinivka în apropierea orașului Konstantinivka, vedem că rușii deja s-au infiltrat și în această zonă, și axa sudică, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!